bună, dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Este că Nazmie a distrus o frumă poveste de dragoste între Halil Ibrahim și Sila. De asemenea, aproape toți sunt de acord că cele 1 și 2 sezonuri au fost foarte bine, chiar cu așa părăcuși și foarte bine cu maltratarea, umilirea și hărțuile lui Sila la cererea lui Halil pentru a-și aduce prietena Nanuca la muncă, dar acum acea prietenie s-a transformat în alt lucru, continuă cu al doilea sezon, Nazmiei Grec a fucit-o, alta femeie a făcut o muncă. Pără ca o victică a lui Sila, Nazmie a făcut toate acestea ca publicul a început să ură caracterul lui Sila, dar răul lui s-a dovedit foarte greșit, pentru că personajul Sila a câștigat deja dragostea și admirația publicului. Al treilea sezonul a fost un dezastru total, nu l-am vizionat, dar am citit comentariile, cred că din cu știu, cred că nu a fost niciodată respinsă atât de public, nu a fost niciodată asta respinsă de public, nu a fost ucenică actriță ca Nanuca, decât de public. Acea Nazmie nu mai putea face nimic pentru că producătorul primase deja finanțarea serielor de la tatălui Nanuca, pe înlăță de care, tatălui Nanuca doruse deja un plus economic lui Nazmie și Halil, de așa de Nazmie și Halil paughat paușii. O condiție de finanțare: Halil trebuie să fie partenerul fiicei sa în serie, Nazmie și Halil au devenit angajari ai Nanuca, de asta a făcut ce a dorit el în acea serie. Prima dat un alt plus lui Halil pentru a face și mai famosa și famosa Paindau ca Nanuca și s-a întâmplat să fie doar partenerul ei de serie. Acea afacere s-a utilizat și continuă să funcționează foarte spiste pentru Halil, pentru că din a fi debat actor principal a devenit al doilea, de a pierdut mulți urbanți, Nlasovti și Falans. Este un actor de eșec și ce a dezamăgit publicul foarte mult. De asemenea, sunt de acord că Se iubesc azi mâine nu-i mulțumim domnului pentru că l-a luminat pe Sila și a luat cea mai bună decizie și i-a deschis căi și îl vom avea pe Sila pentru o vreme, deși ne doare mai ales pe Nazmie, Nanuca, Halil și Caramel. Nu face cu altul ce nu vrei să facă cu tine, dar dreptatea divină ia timp, dar nu uita că Halil a vrut să lucreze și îl vor duce la Nanuca insipid, nepoliticos și nepoliticos și acolo au dus sezonul 3 la eșec că toți ies cu Nazmie aia. Poți face ce vrei și cu cine vrei. Nazmie a ucis gâsca lui Emanet care depune ouăle de aur, această doamnă. Este dincolo de înțelegerea psihiatrilor, chiar și frauda s-ar speria de această doamnă, este obsesie, interese personale sau este o conduită greșită. Acum plânge iubito. Nazmie termină tot și amintește de Yemin și așa i se va întâmpla lui Halil, el va rămâne cu muzică și modeling, el însuși s-a scufundat, nu știm în ce măsură este dedicat lui Nazmie Caramel, mare admiratoare a acelui serial și a personajelor sale atât de calde, atât de umane ca acele femei, atât de perverse încât nici ele nu pot rata acest serial bun. Sunt actori de foarte bună calitate. Sper să vină în Columbia. Ce serial bun au, de mare calitate, acel respect și dragostea este de admirat, acea răbdare a lui Halil cu femeile. Noi încă mai speram ca Sila și Halil se vor împaca și vom vedea din nou seriale frumoase cu ei împreună, au succes nemaipomenit, speram ca și Halil să plece. Aseară am plins că și de ceva care ar fi fost cu adevărat când am văzut mormântul am plins mai rău decât catastrofa care se întâmpla în Turcia. Aseară am pus stop la moștenirea la mormânt. Aman a spus tu să-i plecat, dar am să plec și eu după tine. Halil nu a plecat, a rămas și a fost fericit în compania altor colege și colegi. Succes, Aman, seria 3. Trebuie să învățăm din greșeli, să mergem mai departe, da, fim mai buni și înțelegători, da, iertam numai după ce ne retușăm și înțelegem ce este bine și rău. Dumnezeu nu o să ne mai pedepsească cu catastrofe gen seism. Acest serial este exemplul clasic al unei emisiuni TV care s-a prost din cauza judecății slabe din partea producției. Scenariu repetitiv redundant,
calitatea regiei scade pe zi ce trece, manipularea teribilă a actorilor care scapă de distribuția din sezonul 1 și 2, cu excepția Hick și alții, angajarea unei non-actrițe pentru a înlocui o actriță foarte talentată cu o bază uriașă de fan, lipsă de respect pentru publicul, lipsa de integritate și demnitate în chestiunile de dispută juridică, schimbarea scenariului pentru a se adapta la abilitățile de actorie inexistente ale protagonistei principale feminine, distrugerea identității personajului principal, alegeri teribile de garderobă pentru actrițele de sex feminin de-a lungul serialului, mai ales sezonul 3 cu costumele medievale gotice care sunt complet irelevante pentru orice aspect al seriei. Silar face greseală vieții ei să se mai întoarcă la Halilel este un personaj rău pentru Sila, iar fi o bătaie de joc pentru Sila și este inteligent Sila respins. Cu atâta răutate pe care s-l-a suferit, ea a crescut. Fanii lui i-au oferit sprijin, uneori se întâmplă lucruri negative în viața noastră pentru a ne întări. Haide, Sila, nu te opri! Dacă Halil nu este interesat să vă urmărească acolo. Dragi prieteni care arată dragoste pentru Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite vouă, stimații noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fii la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fii sănătos! Pascalii.